cerceli, mărceli, clești de scoți măsăli, pudră de pudrat pentru tătii fetele din sat, cei n-au rămas de așa la... Vrei să rămâi fără de bani? Mă, și eu vreau două, trei parale. Vrei să-ți le dau metale? Treceți toate, arestat cum va veni a nostru comandant și-ți va fi capul tăiat. Și-o fi, măi, frate, mărine, ca nostru și de numai bine. Ce să fie, măi, frate, Alexa, frate, numite în brațe la amante sale ce iubește la nebunie. O l-a făcut poterea grecească ce numărește de ceva. Dar cu toate acestea se cântăm cu mine cu dușdem, va auzi în data va veni. Hai de noi ce-am fost majoși, n-aveam nici păsări prin curte, nici mălai n-aveam de ajuns. Subprefectul ne mai spune că o să avem condiții bune, terminul când s-a împlinit, deși ea l-a jefuit. Bate, chinuie pe bate, dacă n-ai de ori să-i dai, și-ți ia tot ce ai prin curte, brațe gâște dacă ai. Și ceva de mai vorbești, la tribunal nimerești. Și ceva de mai vorbeai, la tribunal nimereai. Și iar le-a luat o stat, într-o zi pe la rad, într-o zi pe la rad, măsă Iisus la palat. La porta palatului, culeratul satului, la porta palatului, culeratul satului. Bună ziua, măi, bună ziua, măi, frasa ai duși, n-ați văzut potrea pe aici, că de prinde-o mâna mea, cu zile nu mai rămâne. N-am văzut-o prea bine, capitane, căci dacă o vedeam, belea o cunoști și găseam. De mult vrem să încercăm și aceste flinte ruginite pentru capul lor vizite. Și aceste pistoale vrăzitoare pieptul lor le plantam și noi astăzi bani aveam. Bravo, bravo, frate, deci bată-l că noi bani nu avem, dar noi veseli toți suntem. Că vom trăi pe acest popor cinstit, pe duși valeros din țară, cu foc să-i alungăm. Se alungăm! Prea bine, capitane, ieri înălează mare mele, cită acest ciocoi spurcat în cale. Ăsta ciocoiul ce-a spurcat cine jefe prin sat. Acest ciocoi spurcat, dă-ți-i drumul grațiat, fără ai fi vreun ban luat, fără ai fi capul tăiat. Să trăiești, bati și e nică, mai scos din la beleli, șase merg la tăcată, șase pe șase mâne, șase chiusetul de comicul, lichita la schinare, arabagea, sarabagea, ce-aș mai bea și ce-aș mânca? Să trăiești, bati și e nică. Bună ziua, frățioare! N-ați văzut prin orașoare un doctor ce se ivește că-și mare pe lea maestră. Oițele mi s-au îmbolnăvit, o parte din ele mi-au și murit. E o pustie de gălgață, numai doctorul se mirea voastră. Ho, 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 noroc bun, noroc bun! Am auzit că ai nevoie de un doctor bun. Eu oițe te-l vizitez cu cuțitașul la cât vezi. Cartea și că eu, mă, înțeliți le dau ție. E pustii doctor ca tine, mă las fără de voi mai bine. Hai să mă mai caut și n-ai să mă mai găsești. Dar tu, măi, păstor! Sunt păstor și eu duc bine, dar împărații ceau cu mine. Pentru sat atât de mic, nu mi-e teamă de nimic. Chiar pe lup de-l văd în drum, nu mi-e teamă nici de cum. Sunt care de-l întresc, cu asta vântă-l nimicesc. De bunoare de lucrez, am și eu cânte să-l provez. Probează! Și iar lea, n-o de alțăraș. Lai, la, lai, lai, la! Eu suniță, ciubănaș. Lai, la, lai, lai, la! De dincolo de Carpați. Lai, la, de sopt umbra celor brazi. Lai, la, lai, lai, la. Și mă sui la munte zor, măi, jiene, măi. Și-am prins vulturul din zbor, măi, jiene, măi. Și l-am prins de la înălțime, măi, jiene, măi. Și l-am izbit cu tărime, măi, jiene, măi. Și iar ne-ană trei spițele, măi, jiene, măi. Te rog, fă-mi și-a mea plăcere, măi, jiene, măi. Primește mânceata ta, măi, jiene, măi. Un dor de moi răzbuna, măi, jiene, măi. Te primesc în ceata mea, măi, mocane, măi, cu-n dor de te răzbuna, măi, mocane, măi. De te lași de mocănie, măi, mocane, măi, te iau în ceată cu mine, măi, mocane, măi. Eu mă las de mocănie, măi, jene, măi, vreau să merg în haiducie, măi, jene, măi. Eu mă las de mocănie, măi, jene, măi, vreau să
hai duci, măi, jene, măi, stres, mă, și... Și iar la nou foi de mâini, măi, jene, măi, eu suniță, voi hai duc, măi, jene, măi, care-n codri eu n-am loc, măi, jene, măi, care-n codri eu n-am loc, măi, jene, măi, sunt gonit și alungat, măi, jene, măi, de potere scăutat, măi, jene, măi, și-am avut două fetițe, măi, jene, măi, ce le purtam cu fundițe, măi, jene, măi, și-a venit urcul scurat, măi, jene, măi, pe amândouă mi le-a luat, măi, jene, măi, venim de la votat, măi, jene, măi, unde traiul marea mar, măi, jene, măi, ne-i sunt ce scurat, măi, jene, măi, ce nejeful e prin sat, măi, jene, măi, te rugăm, ba de jene, fă-ne și-a noastră plăcere, primește-ne-n ceata ta, cu-n dor de-a ne răspuna. Primește-ne-n ceata ta, cu-n dor de-a ne răspuna. Vă primesc în ceata mea, cu-n dor de v-ați răzbuna, iar de-aveți voi gânduri bune, vă iau în ceată cu mine, iar de-aveți voi gândurile, uitați pistoanele mele. Stres, barjieni! Gânduriță, nu tăcici, vine codru de haiduși, de haiduși și de voinici, la tot facul câteci, plăcișoare la-ți spate, la prăcristoare încărcate, haine tu mai floricele, ca a făcut casa postele, și când vom trece călare, să ne zică căpitane, și când vom trece călare, să ne zică căpitane. Iată căpitanul vine în armat, prinde pe Jianu ce n-a scăpat. Iată căpitanul vine în armat, prinde pe Jianu ce n-a scăpat. Măi, Jene, în armat, cum pe aici ai intrat și te-ai pus la tăinuit cu acești tineri voinici? Spune în gravă cine ești, cu ce nume te numești, că în furia care îmi găsești, aici pe loc te nimicesc. Eu sunt Jianu cel cumplit care din codră a venit cu banda la jefuit. De bună oară de nu crezi, mergi în codru și ai să vezi. Unești tufele mai mari sau când sânge tu ștocar. Unești tufele mai mici sau pitițe mei haiduci. Ăștia sunt haiducii mei care toarnă gloanțe voi tu vă numă de ciocoi. La răspunsul care mi l-ai dat, mei să fie arestat sub baza acestui vânător pentru pradă și omor. Dar bine mă, tu la prima tăneană mă și pui la opreală. Ai puțin îngăduială cu acest pat de pan cu de armă pe când te voi lovi. Pe lume cealaltă te vei trezi. Stai mai frate vânător și mă apără de acest jian îngrozitor ce mă amenință să mor. Măi, jene îngrozitor, ce faci, pradă și omor? N-ai știu că e frate cu mine, că te-mi pușca și pe un câine. N-ai știu că-ți frate cu el, că te tai ca și pe un miel. Fii prins în închid armele în fața dumneavoastră. Voastră. Opa, Mișu și pardonul că acesta e Jianu Crăzitorul. Acesta Jianu Crăzitorul o tăia capul granada fărilor, o duce la Constantinopol și o face putere de putura pentru de-a trimite de sală. Păi, căpitanii măi vânătoare, eu mă duc în treaba mea, voi dați drumul la viață. Gânduriță, doi bujori, la biserică în pridvor, stă Jianul lățișor. Tu și cu haiducii tăi, ce-ați băgat spaima în ciocoi, ce-ați băgat spaima în noi. Eu de tine m-oi lăsa, când o fi pe pofta mea, când o fi pe pofta mea.
nouă grec să nu vă tor, nici de voi să nu mă cur, nici de voi să nu mă cur. Și acolo aș vrea să mor, să vină și-a mea amată. Sub palat din codru verde, să mă mai jenească odată. Sub palat din codru verde, dragă Ilenuță, scumpă puiculiță, vino, vino în urma mea, vino, nu mai sta. Vino, vino în urma mea, vino, nu mai sta. Foaie verde, faila ta, tinereția, eu ți-am fost a ta amantă, tinereția, voi necerșia, dușmanii când te-au legat, tinereția, multe lacrimi mi-am vărsat, tinereția, voi necerșia, multe lacrimi mi-am vărsat, teamă, spune tu, domniei mele, cât în țară ai haiducit, mulți creștini ai omorât. Domnule Măria ta, jur pe sfânta frita mea, cât în țară am haiducit, un creștin am omorât. Mă ne vedea săna cum mi-ascundeam părtaua, vedeam haine de premeneală și bani de cheltuială, mă ne vedea în turnul spurca, ascultă mea de asupra că până nu-i luam gâtul. Domnule capitan, de când stau în lănțișor, m-a părit un gândișor. Să-l auzim, voinice! Să cânt cântecul de dor și jale, măicuțe mele, ea mă va auzi și îndată va veni. Cântă-l, voinice! Dragă măiculiță, fiul tău dorit, vino, vino, scumpă maică, vino de-l vestinuit. Vino, vino, scumpă maică, vino de-l vestinuit. Măi-stejar pletos și verde, măi-stejar pletos și verde, pe sub tine nu se vede, hai duce din codru verde, măi-jiene fătul meu, măi-jiene fătul meu, iată ce-ți dăruiesc eu, n-ați o pungă cu cinci poli, n-ați o pungă cu cinci poli să te scap de la închisori. Și una cu bani mărunți, și una cu bani mărunți să-ți dea drumul iar în mun. De la sol și de la moarte, maica nu te poate scoate. De la sol și de la moarte, maica nu te poate scoate. De la mamă am soțuță, lapte bun și românesc, de-am brațe tari ca fierul și de voi nu mă căiesc. De-am brațe tari ca fierul și de voi nu mă căiesc. Domnule capitan, de când stau în lăncișor, m-a părit cu gândișor. Să-l auzim, voinice! Să vă dau o pungă cu bol, din lanțul să fiu dezlegat, din temniță scăpat, iar armele de jos să fie ale mele. Și una cu bani mărunt să-mi dați drumul iar în munță. Scoate banii ce-i avea, iar armele de jos de vei lua. Bagă mâna între pistoale și vei da de o pungă mare. Capitane, capitane,
Deschide ferestrele să ne vedem fețele, să ne auzim bun. Mergi, ele, mergi cu bine, că n-a fost vrednic de mine să omor voinic ca tine. Mergi, ele, sănătos, căci în palma mea ai fost. Băi vicleniși, vânjare, cârunjana a scapat, noi murim din întristare și el a fetea plecat. Hei, Santera, Tera, o scapajia, hei, Santera, Tera, o scapajia. Dar tu, măi, cu plinta spate, dracu' te-a pus la păcate, pe jian te l-a legat, până bandă nu ți-a dat în temniță l-a lăsat. Spune-ndată cine ești, cu ce nume te numești, cu fria care nu găsești, aici pe loc te numești. Eu sunt vânătorul României, care pe câmp de bătălie m-am luptat cu vitejie. De munoaie de nu crezi, am și un cântec să-l provez. N-aș fi că stăpânul codelor, spaima fanăreos, răsprijinul țăranului. N-aș fi că-i frate cu ne că te împuși ca și pe un câine. N-aș fi că-s frate cu el, că te tai ca și pe el. Spune-mi gravă cine ești, cu ce nume te numești, că în furia în care mă găsești, aici pe loc te nimicesc. Eu sunt capitanul României, care pe câmp de bătălie am luptat cu vitejie. Iar cu această săbioară, prea iubita mea surioară, care în veci va apăra, scumpă dragă țara mea. De bună oară de lucrez, am și un cântec să-l provez. Probează. Ziua scade, noaptea crește, vine timpul de vânat. Inimioara-n tinerește, ca s-o zi ce-am așteptat. Doarme, doarme, cel ce poate, doarme patul său. Vânătorul n-are moarte, vânător sunt eu. Yeah.
Obiceiul Jeanu de la Târmărești. Dați-le încă o dată aplauze, a fost foarte bravo. Mi-a plăcut și mie acest obicei. Chiar stăteam acolo în culise și povestea Adi. Îmi spunea fiecare ce se întâmplă, cine este, cine sunt acești oameni care sunt cu mâna pe față. Foarte frumos, bravo! În ajun de anul nou, tata îmi dădea un zurgăleu cu un glitter cristalin. De gând o traiestă mi-a gățat și așa porneam oratul prin vecini. La fel a făcut și grupul folcloric Dunărenii, al Colegiului Tehnologic de Alimentație și Turism, Dumitru Motoc Galați, coordonat de profesor Ion Popovici, profesor Dorina Moraru, profesor Gavrina Corina, profesor Baladi Elena și profesor Dabija Simona. Au sosit tocmai de la Galați să vă ure un plugușor, să vă încânte cu glasul solistului Talpom Neluțu, să ne danseze așa cum este în zona lor și să vă prezinte dansul caprei. Bine ați venit! Thank you.
chemați oaspeți. În primul și în primul rând o să rugăm ca concurenții care este scenă să vorbim la microfon ca să fiți auziți și de spectatori. Iar voi, spectatorii, avem rugămintea către dumneavoastră să faceți puțină liniște, da? Mulțumesc frumos! Mă stăpă Onăruțu Andrei, am 15 ani și reprezint Colegiul Tehnic Dumitru Mățoate.